Nu este necesar să ținem TSH-ul supresat toată viața după o operație în care s-a identificat un cancer tiroidian mai mic de 1 centimetru, iar aceasta este o foarte mare schimbare a ghidurilor actuale. Să discutăm puțin de ce. TSH-ul se menținea supresat înainte prin tratament cu levotiroxină, datorită convingerii la momentul respectiv că această supresie, deci o cantitate mai mare de hormoni tiroidieni, va ajuta la evitarea recidivei, adică va împiedica țesutul rămas microscopic să crească în volum și să apară nevoia unei reintervenții chirurgicale. Hormonii tiroidieni în exces, automat TSH-ul supresat, mai mic de valorile acceptate normal în laborator, poate însă să însemne palpitații, chiar fibrilație atrială, tremor, agitație, deci mai multe senzații și simptome pe care pacienții le aseamănă hipertiroidismului. Momentan, ghidurile actuale europene, americane, au ajuns la concluzia că nu este nevoie pentru microcarcinoame, adică formațiunile nodulare care au dovedit a fi la biopsie cancere, dar mai mici de 1 centimetru. Motiv pentru care se recomandă ca cei care au avut acest tip de intervenție chirurgicală și acest tip de diagnostic să aibă o discuție cu medicul endocrinolog curant pentru reevaluarea dozelor și o relaxare a acestora în ideea menținerii unui TSH în limitele normale, limitele inferioare normale, dar nu mult supresat.